și bine ați venit la un spectacol inedit de fotbal și muzică. Firma Besta Group, în colaborare cu Primăria Sectorului 3 și Asociația Cântăreților Fotbaliști din România, organizează acest super show. Aș vrea să vă informez, deci, că dar în această seară un meci inedit de fotbal, dar și un spectacol muzical, România-Ucraina, pe gazon și pe scenă. Avem câteva personalități din lumea sportului, cu siguranță vă vor face plăcere. Se încearcă așadar promovarea spiritului de fair play, atragerea spectatorilor în tribună prin aderarea pe gazon a fostelor glorii fotbalistice, promovarea de asemenea prin intermediul muzicii a adevăratelor valori morale în rândul tinerilor și dezvoltarea relațiilor diplomatice, sportive și cultural-artistice între România și alte țări. De altfel, firma Besta Group intenționează să invite în România naționalele cântăreților din Italia, Rusia și Anglia și să organizeze meciuri de fotbal și spectacole similare cu cel de astă seară. Ascultați președinți de onoare: Dan Spătaru, Paul Tudor și Ioan Lucian Bentu, președintele executiv Mihai Lazăr, vicepreședinți: dacă dragoste nu e, nimic nu e, adică Gheorghe Gheorghiu, să-i mulțumim lui Helmut Ducadam. Meciul a început. Vă rog să țineți evidența golurilor, poate noi nu o să fim în stare. Domnule Mihai Lazăr, al câtelea meci este pe care îl dispută echipa națională a cântăreților profesioniști? Este al 4-lea meci oficial. Cele amicale nu intră în calcul deocamdată. Sunt foarte multe și nu pot să le enumăr. Dar avem un plan alături de firma Besta Group să invităm toate naționalele țărilor care au echipe de cântăreți. Aceasta presupune că în afară de spectacolul fotbalistic vom avea și concerte. Sigur că da. Asta este și ideea. După cum ați văzut, spectacolul se intitulează Fotbal și muzică. Asta e ideea, de la muzică la fotbal și de la fotbal la muzică. Două talente, o îmbinare perfectă, minunată, calități excepționale pentru cântăreți, de fotbaliști și pentru fotbaliști muzicali, cântăreți.